Salutare, sunt Mihai de la Seller Club și astăzi vom discuta despre poze care vând și ce trebuie să conțină ca să ne aducă comenzile pe care ni le dorim. Am luat acest produs ca exemplu și voi exemplifica ce este bine și ce nu este bine în această listare. În primul rând, poza principală este destul de bună, înțelegem că este o lanternă, înțelegem că vine cu un acumulator și înțelegem că se încarcă la USB. Ce nu-mi place este această mică cutiuță, care probabil este cutia produsului, dar ce nu-mi place este această mică cutiuță, care probabil este cutia produsului, dar aici este micșorată, pusă în colț, nu mi-aduce nicio valoare, nu înțeleg nimic. Eu am dedus din experiența mea că este o cutie, dar probabil un client n-ar înțelege exact despre ce e vorba. Trecem la pozele secundare. Poza principală este destul de bună. Aici vedem că deja ne arată că poate fi încărcată prin USB de la un powerbank sau un încărcător. Este bine. O greșeală care o face multă lume este că, vedeți aici unde este acest fulger, scrie 1200 de mAh. Aceasta este capacitatea bateriei, dar este o caracteristică. Mie, ca un client care nu mă pricep, nu-mi zice nimic. 1200 e mult, este puțin, mă ține 2 ore, mă ține 6 ore. În schimb, dacă ar fi scris 1200 de mAh, autonomie 8 ore sau autonomie 6 ore sau 10 ore, pentru mine ca client era la modul, da, băi frate, asta îmi trebuie, o lanternă să mă țină toată noaptea. Fiindcă în funcție de consumul lanternei, o baterie de 1200 de mAh poate fi mult sau poate fi puțin. Așa că aveți grijă întotdeauna să scrieți beneficiu și nu caracteristica. De exemplu, o altă problemă în această poză scrie LED upgraded XHP50.2 LED chip. Ce este asta? Când ar putea să scrie LED ultra puternic care luminează la 500 de metri sau la 200 de metri. Era un beneficiu pentru mine ca și client care îl înțelegeam. Așa, nu știu ce LED, nu știu ce chip, nu-mi zice nimic. Apoi, USB rechargeable, adică încărcat la USB. Ok, este bine, dar un beneficiu ar fi încărcare ultra rapidă în 2 ore. Să știu, o bag la încărcat, în 2 ore este încărcată, poți să o folosesc din nou, sau într-o oră, sau în 4, sau în cât. Așa că se încarcă la un USB, ok, e ok, dar nu îmi zice foarte multe. Trec peste faptul că este în engleză, faceți pozele în română, fiindcă nu toată lumea este fluentă în engleză și vă va crește rata de conversie. Apoi, vedeți și aici foarte bine exemplificat în poze, dar textul în engleză. Într-adevăr, ăsta este un beneficiu, că poți folosi mai multe tipuri de baterii, dar nu este explicat foarte clar. La fel, text în engleză și nu este niciun beneficiu. De exemplu, high, medium, low, la ce mă ajută? Strobe, slow flash, când ar putea să zic că faza puternică luminează la 400 de metri, mediu luminează nu știu cât și low luminează la nu știu ce distanță, dar crește autonomia bateriei cu nu știu câte ore. Strobe și slow flash când ne ajută, nu știu, să ne găsească sau să fim remarcați de la distanță mai mare. De obicei, stroboscopul e folosit și ca autoapărare sau ca să poți să fii la distanță foarte mare să atragă atenția, de exemplu, nu știu, ești pe munte undeva și când faci cu lanterna cu acest stroboscop, da, lumina intermitentă, dacă cineva te caută, va vedea, va fi mult mai atras de acea lumină intermitentă decât de o lumină constantă. Cam asta trebuie să fiți atenți la poze, să fie clare, în română și să prezentați beneficii, fiindcă clienții cumpără beneficii. La o boimașină care are o putere de 500 de W, ala este o caracteristică, dar eu cumpăr o boimașină să pot să dau găuri într-un minut în beton, în cărămidă, până la nu știu ce diametru. Aia este caracteristica care mă interesează. La fel, la o lanternă, mă interesează următoarele lucruri. La ce distanță luminează, cât mă ține bateria și eventual ce greutate are și dacă este rezistentă la apă. Așa că țineți cont când faceți pozele să fie clare și utile pentru consumator să ia o decizie și să vă cumpere produsul vostru. Pentru alte sfaturi despre cum să-ți vinzi produsele cu profit, să le importi și să le listezi pe Mag, nu uita să dai un click și follow paginii noastre sau te așteptăm în comunitatea noastră unde poți să afli multe alte secrete
care să-ți aducă multe vânzări, la fel cum o fac peste 2000 de oameni zi de zi care au afacerile lor pe EMAG și o fac cu succes. Ceau și spor la vânzări!